înțeles? Rămânem în zona sărbătorilor. Cu mămăligă, da. Dar de data asta, fără mămăligă. E, na. Ce aveți, mă, cu mămăligă? Aveți mai multă libertate. Facem doar o farfurie pentru sărbători. Fine dining. Aoleu, ai zis fine dining? Fine dining. Ce faci, Bonte, aici, nebun? Mămăligă. Dau de fine dining, e zona mea, da. Acolo pot să mănânc. Uite, fine dining ăsta. Mie mi se pare un fel de mofle momu cu mome mou cucu. Mi se pare o temă care, cred eu, așa o să cam depășească pe Sorin sau pe Cătălin. Nu mă interesează nici măcar o secundă ce gândește Florin despre el sau despre mine. Faptul că eu abordez într-un fel sau altul, proba ține doar de noi și atâta tot. Că nu mai trebuie să stăm în o brânză și pui, am să facem cine trece nouă pe cap. Cine e jurător nesumărin? Ca să știu dacă tot el câștigă. Juriul va fi format din foști concurenți din sezonul 2. Am zis întotdeauna, foștii concurenți al concursurilor culinare sunt mult mai naibiși, mai critici decât oricine altcineva. Pentru că ei au trecut prin treaba asta, iar acum este șansa lor să se răzbune și să desfințeze farfurile. Să vezi cum dau ăștia cu topor, adică noi în nebunia noastră, eu, Florin și Sorin, am învățat toată România să jurizeze. Și acum ăsta este rodul muncii noastre, să vă țineți bine. O să dau startul, okay. Dar rămâneți pe loc. Nu aveți voie să faceți nimic timp de... 10 minute. 15. Așa că primele 15 minute luăm o pauză. Dragii mei, da. Cele 60 de minute încep acum. Pa. Faceți 8 farfurii. Zice, mă duc să aduc. Haideți, haideți! Nebunul meu! Ce ai făcut, mă, nene, mă? Bine, tu ce faci? Cum ești? Care-i viața? Tot felul de lucruri. O să fac cu cremă de pește. Ceva foarte gustos, cu scolopendre înăuntru. Este o farfurie atât de completă în care găsim și pește, și fructe de mare, și scoici, și creveți. O farfurie care poate să intre și în zona de haute couture gastronomic. Voi ce faceți? Piftie. Piftie? Foarte tare. Trebuie să pun urgent piftia la fiert, supa, să o răcești foarte repede. Pe lângă asta trebuie să fier foarte repede niște legume pentru decor, trebuie să fierb foarte repede carnea de curcan. Și trebuie să mai fac un sos de hrean. Cam despre asta e vorba în farfuria mea. Trebuie să fie o piftie reinterpretată, aș putea să-i spun. Trebuie doar să-mi iasă.